În premieră pentru un aparat foto DX, Nikon D7200 permite focalizarea automată grație sistemului autofocus cu 51 de puncte, moștenit de la modelele profesionale FX. Combinând intervalul larg de sensibilități ISO și vitezele mari de fotografiere în serie ale aparatului foto, puteți să realizați fotografii de precizie în întuneric și să înregistrați scene nocturne în segmente video clare. Din cele 51 de puncte, 15 sunt senzori de tip cruce, iar punctul central este compatibil F8, permițând mai multe combinații obiectiv-teleconvertor. Puteți fotografia la cadențe de până la 6 frame-uri pe secundă, în format DX, și până la 7 frame-uri pe secundă, cu decupare de 1.3x, datorită memoriei tampon, care înregistrează până la 27 de imagini RAW de 12 biți și până la 100 de imagini JPEG într-o singură rafală. Senzorul de imagine în format DX are o rezoluție de 24,2 megapixeli. Este conceput fără filtru optic low pass și sistemul de procesare XSPEED 4 cu un interval ISO între 100 și 25600. Pe lângă aceasta, Nikon a anunțat și lansarea modelului Coolpix 900, echipat cu cel mai puternic zoom optic din gama sa. Este acesta din imagine. Nikon Coolpix P900 oferă un zoom optic de 83, care acoperă un interval de distanțe focale de la 24 de mm până la 2000 de mm, extensibil până la 4000 de mm prin intermediul funcției Dynamic Fine Zoom. Obiectivul cu diafragmă maximă între f2.8 și f6.5 este compatibil să ofere o definiție extrem de clară a imaginii, chiar și atunci când zoomul este acționat până la limita telefotografică de 2000 de mm, echivalentul formatului de 35 de mm a acestuia. Aparatul este dotat cu un senzor CMOS, iluminat din spate, cu rezoluție de 16,2 megapixeli și procesor de imagine XSPEED C2. Modelul beneficiază de un sistem VR îmbunătățit cu dublă detecție, care reduce neclaritățile ca și când s-ar fotografia cu un timp de expunere cu 5 stopuri mai scurt. Acest nou sistem VR atenuează mai bine vibrațiile prin detectarea simultană a mișcărilor de la obiectiv, senzor de viteză unghiulară și de la senzorul de imagine, informații despre vectorul de mișcare. Filmele Full HD de 1920x1086 de pixeli beneficiază de sunet stereo, înregistrat prin intermediul funcției zoom microphone, care schimbă direcția de recepție în concordanță cu modul de operare al zoomului, iar funcția focus peaking ușurează focalizarea manuală prin evidențierea zonelor focalizate.